noștri, pe care o cunoașteți cu toții. Today we have the pleasure of having here Mrs. Srimataji Nirmala Devi. You know, all of you know her already. Vă va prezenta, așa cum s-a anunțat, aspecte ale medicinii tradiționale orientale. Este o nouă dovadă că universitatea noastră este deschisă spre toate orizonturile și aceasta constituie una din indiscutabilele superiorități ale învățământului privat, care nu se găsește închistat într-o dogmatică rigidă și birocratică. De aceea, noi suntem bucuroși că prin această conferință dăm încă o dată dovadă că în topul universităților se găsesc universitățile private și în topul universităților private, Universitatea Ecologică. That amongst all the universities, the private universities are on the top, and among these, the Ecological University is topmost. Orientarea spre medicina tradițională, our trend towards traditional medicine, ne interesează pe toți, which is very interesting to us all, pentru că exprimă because it expresses o experiență seculară, very old tradition. Și părerea noastră, and our opinion is that, ca adepți ai medicinii occidentale, as we all are adepts and advocates of the Western medicine, este că între aceste două medicini, between these two types of medicine, trebuie să existe o there should complementaritate be a complementarity și nu un antagonism, and not a divorce, căci ambele because both of them sunt un produs are a product al inteligenței umane of human intelligence, și ambele au același and scop, both have the same purpose: să vindece pe bolnavi cure patients și să ușureze pe cei suferinți. and to help the suffering people. Îngădui acum să dau cuvântul Now I doamnei will Srimataji ask Srimataji pentru ca să-și expună to express her point of view punctul său de vedere despre about medicinile tradiționale traditional orientale. Far Eastern traditional medicines. So all the professors, De asemenea, tuturor profesorilor, the vice chancellor who was so kind rectorului și prorectorului, to invite me here to talk to you about something which is very different, I would say in a way, very different from the medical science I have studied also. care m-au invitat aici să vorbesc despre o medicină care se deosebește foarte mult despre medicina cu care suntem toți familiarizați și pe care eu personal am studiat-o. I would not call it different, but it is, I would say, it is the basis of our medicine. Nu spune că este diferită, ci doar că constituie baza medicinei. For example, if you want to treat the tree for its sickness and you start applying things from outside, it doesn't work out so well. De exemplu, dacă vrem să vindecăm o plantă și vrem să aplicăm lucruri exterioare ca să o vindecăm, nu reușim. It may have reactions also. Pot exista reacții. But if you can somehow go to the roots, Dar dacă mergem la rădăcinile acestei then the plante, whole tree can be treated. întregul copac poate fi tratat și vindecat. Our medical science now, in the modern times, has become very specialized. În vremurile moderne, știința medicală a devenit extrem de specializată. To such an extent that you may have a doctor for one eye and another doctor for another. În asemenea măsură încât avem un doctor pentru ochiul drept și un doctor pentru ochiul stâng. And there is no synthesis. Nu există sinteză. There is no treatment to the totality of the human being. Nu există un tratament al ansamblului ființei umane. This leads to problems and has created
many kinds of reactions. Aceasta creează probleme și diferite feluri de reacții. So today I am going to talk to you about the subtle system that is within us. Deci astăzi am să vă vorbesc despre sistemul subtil care e construit în noi. You should not take me for granted. Nu trebuie să luați de bună ceea ce spun. There should not be any blind faith about it. Nu trebuie să credeți orbește în ceea ce spun. But if it is proved, Dar this dacă se hypothesis dovedește that I have put before you, că această ipoteză pe care vă prezint e adevărată, then as scientists, you must keep your minds open deci ca oameni de știință trebuie să vă mențineți mințile deschise then you can accept it as honest people. și să o acceptați ca oameni de onoare. Because it is for the benevolence of yourself, your family, your country and the world at large. Deoarece acest lucru este pentru beneficiul dumneavoastră, al familiilor dumneavoastră, pentru beneficiul țării și al lumii. The fundamental thing about us is that we have these 7 main centers of energy centers within us. Faptul fundamental în ființa noastră este că avem în noi construite aceste 7 centre. We know about plexuses, different plexuses, Cunoaștem despre cele diferitele plexuri din ființă, which work on the physical side. care acționează pe latura fizică. But the ones which supply energy to these plexuses on physical, mental, emotional side, also spiritual, are these centers. Dar centrele care furnizează energie acestor centre fizice sunt acestea care le vedeți aici. Also, I would like to tell you about an energy that resides in the triangular bone known as sacrum. De asemenea, aș dori să vă vorbesc despre o energie subtilă care rezidă în osul de la baza coloanei vertebrale, osul sacru. That means Greeks knew about Grecii o cunoșteau, this bone that they call it a sacred bone. iar osul îl numeau osul sacru. Now, this energy is the 5th energy that we have, we should say. Această energie e a 5-a energie pe care o avem, aș spune. We have left and right sympathetic nervous system, Avem or autonomous nervous system. Avem sistemul simpatic drept și stâng, They are supplied by 2 subtle channels on the left and right side. care sunt alimentate de cele două canale din stânga și din dreapta. Then we have parasympathetic nervous system in the center. Apoi, în centru există sistemul nervos parasimpatic. Supposing you are afraid and you run fast Să in presupunem emergency. că ne este teamă și fugim într-o situație de urgență. So your heart starts pumping more blood and you get higher rate of your pulsation. Inima începe să pulseze mai rapid și pulsul se mărește. As you know that this is done with sympathetic nervous system. Acest lucru e realizat de nivelul de sistemul nervos parasimpatic. But what brings it down is the parasympathetic. Simpatic, dar ceea ce îl calmează este sistemul nervos Pulls parasimpatic. it down is the parasympathetic. El este cel care calmează aceste impulsuri și bătăi. This parasympathetic nervous system is also supported by another channel. Acest sistem nervos parasimpatic este alimentat de un alt canal. Now the 4th energy that we have is the energy by which whatever we achieve in our evolution is recorded. Această energie are darul de a înmagazina toate experiențele din viața noastră și din evoluția noastră. That is our central nervous system. Este sistemul nervos central. This central nervous system has recorded whatever we have achieved up to this human awareness. El a înregistrat tot ce am realizat noi până la acest stadiu de evoluție și de conștiință. We have so many higher awareness, so many types of higher awareness than Noi animals. avem un tip superior de conștiință față de animale. For example, animals don't understand filth. De exemplu, Order. animale nu sunt conștiente de murdărie. They don't understand beauty, they nu- don't understand colors. Ele nu înțeleg culorile, frumusețea. So many subtle things that we understand, animals don't understand. Atâtea lucruri subtile pe care noi le înțelegem, animalele nu le înțeleg.
Of course, they have many things built in them. Accordingly, they behave. Desigur că ele au construit în ele multe sisteme după care se comportă. But human beings have freedom. Dar ființele umane au libertate. Now this energy within us is the fifth energy, as I call it. Această a cincea energie, așa cum am numit-o, We call it as Kundalini in Sanskrit language. o numim în limba sanscrită Kundalini. Kundalini because it is in 3.5 coils. Deoarece are 3 înfășurări și jumătate. And the coil is called as Kundala. Iar o înfășurare se numește Kundal. It's called as Kundalini because it is a feminine energy. Se numește Kundalini pentru că este de natură feminină. This knowledge was known in India since long time, that this energy, if it is awakened, it passes through 6 centers. În India există o cunoaștere milenară cum că această energie atunci când este trezită trece prin 6 centre. And pierces through your fontanelle bone area, Străpunge zona fontanelei, which is the actualization of your baptism, ceea ce reprezintă într-un fel botezul dumneavoastră. and connects you to the all-pervading power of divine love. Și vă leagă la puterea atotcuprinzătoare a iubirii divine. In Quran they call it Ruh. În Coran ea se cheamă Ruh, In the Bible it's called the cool breeze of the Holy Ghost. în Biblie se numește adierea răcoroasă a Duhului Sfânt Or all-pervading power of divine love. sau puterea atotpătrunzătoare a iubirii divine. In Sanskrit, it is called as Param Chaitanya. Iar în sanscrită se numește Paramchaitanya. So when we see these beautiful flowers, we don't even see and never even think that what a miracle it is. Când privim, de exemplu, aceste flori, nu ne dăm seama ce miracol sublim reprezintă ele. If you ask a doctor who runs your heart, he say, Dr. Namas nervous system. Dacă vei întreba un doctor, el va spune că este sistemul nervos autonom. Who is Dar cine e acest auto? that question? If you ask, we can't answer. Dacă puneți această întrebare, nimeni nu poate răspunde. There are many things in medical science. There are many things in medical În science știința medicală există multe lucruri that we cannot answer. la care nu putem da răspuns. For example, anything foreign that goes in our body has to be thrown away as the nature of our body. De exemplu, orice lucru străin care pătrunde în corp va fi expulzat. But when the fetus is embedded in the womb, Dar it is atunci, kept there atunci când fătul este implantat în uter, el este păstrat and nourished și hrănit and is thrown out at the right time. și este expulzat la vremea potrivită. So who does that? Cine face asta? There are many questions science cannot answer. Sunt multe întrebări la care știința nu poate Because răspunde. science is amoral, it has created lots of problems. Pentru că știința este amorală, ea a creat multe probleme. It can produce hydrogen bomb, atomic bombs, Ea all kinds poate, of things. ea poate crea bomba atomică, bomba cu hidrogen și multe alte lucruri. And no one can control it. Și nimeni nu o poate controla. So we have to go to something deeper and find out if there's any solution within ourselves. Deci trebuie să ne îndreptăm spre ceva mai profund și să vedem dacă există o soluție în noi înșine. Now as I have to talk to doctors, I would like to explain about one type of a center, one center, how it can be a problem when it is in jeopardy. Deoarece mă adresez medicilor, aș vrea să pomenesc despre un centru care creează probleme atunci când este atacat, când este blocat. As you see, there is left and right two sympathetic nervous systems. După cum vedeți, există două sisteme simpatice, stâng și When drept. I was studying medicine that time, they didn't know that they have different functions. Când studiam medicina cu mulți ani în urmă, ei nu știau că au funcții diferite. But they have absolutely two different functions. Dar ei au, aceste două sisteme au două funcții complet diferite. The left side
caters to your emotional side, the psychology, as you can call it. Cel stâng are grijă de partea psihologică, de emoții. And the right side caters to your physical and your mental, means your brain function. Iar canalul drept are grijă de partea fizică, de partea mentală, activitatea creierului. English mental words is ambiguous. You know? Mental, din punct de cuvântul mental este puțin ambigu. I mean the activity of the brain Activitatea and the creierului physical activity. și activitatea fizică. Now we can talk of the second center because in this short time, whatever is possible, I think I'll explain about one center. Deci vom vorbi despre al doilea centru, dat fiind scurtimea timpului la dispoziție. This is very useful for doctors, for bureaucrats, for people who plan, for politicians. Acest centru este foarte util pentru politicieni, doctori, oameni care planifică, birocrați. How one center when in their body, how it can create problems. Să vedem cum acest centru atunci când este blocat creează probleme. Now, there's one thing yet not known in the medical science is that when we think too much, Există then un, what thing gives energy to our gray cells? există un lucru care nu e cunoscut științei medicale. De unde provine energia atunci când noi gândim prea mult? We are using the energy of gray cells, but who replaces it? Noi folosim energia celulelor cenușii, dar cine o înlocuiește? According to Sahaja, it is the second center within us we call as Swadhisthana, which replaces the energy in the brain cells. Potrivit cu Sahaja Yoga, acest al doilea centru înlocuiește celulele cenușii din creier. Now, this working takes place like this. We can say the left and the right sympathetic nervous system meet like this and form the descent. Deci, sistemul simpatic drept și stâng se întâlnesc cam așa și formează canalul parasimpatic în centru, prin suprapunere. And this center is the center of energy. Iar acest centru este centrul energiei. In medical terminology, we can say it looks after the aortic plexus. În termeni medicali, am spune că acest centru se ocupă de plexul aortic. Now, this center, when on the right side, it supplies energy to your brain cells when you think too much. Pe partea dreaptă, acest centru furnizează creierului atunci când gândim prea mult. Or make conscious effort. Conscious effort. Este vorba de efortul conștiinței. Now, when you start using this power too much, you neglect other organs which are dependent on this center. Când folosim această energie prea mult, atunci alte organe care de asemenea depind de acest centru sunt neglijate. The first and foremost is liver. Primul dintre acestea e ficatul. Liver is affected by that. Ficatul este afectat de acestea. As you know, liver is responsible for taking out all the poison from the body as heat and put it in the circulation of blood. După cum știți, ficatul răspunde de eliminarea tuturor toxinelor sub formă de căldură pe care le eliberează în sânge. Now when the liver goes out, the heat accumulates in the liver. Atunci când ficatul se blochează, căldura se acumulează în el. It starts passing up. Și începe să urce în sus. So we have another center which we call as right heart, Unde mai avem un alt centru numit inimă dreaptă, which looks after the lungs. Care are grijă de plămâni. So you get asthma. Așa încât căpătați astm. Now in India, one doctor has done research on asthma. Through Sahaja Yoga, he has proved you can cure asthma completely. În India, un medic a cercetat cum Sahaja Yoga poate vindeca complet astmul. So then this heat can also pass to the heart. Această căldură de asemenea poate trece la inimă. Supposing a young man of say 18-19 plays tennis, too much physical exertion, drinks a lot, thinks a lot. Să presupunem că un tânăr de 18-19 ani face efort prea mare, joacă tenis, bea mult și gândește mult. At that young age, he might get a very massive heart attack, which is fatal. Și s-ar putea să capete un atac de cord care poate fi fatal.
But later on in age also it might accumulate and people get massive heart attacks. Not angina, massive heart attacks. Iar mai târziu aceste lucruri se pot acumula și oamenii pot căpăta atacuri de cord mărit. Then it goes further still that people can get paralysis of the right side. Iar în ultima instanță pot căpăta o paralizie a părții drepte. The latest is Yuppies disease. I don't know if you have heard about it. Yuppies disease, they call it in America. Da, iar în ultima instanță puteți căpăta maladia UP. Where the conscious mind becomes absolutely paralyzed because you have used too much of your conscious mind. Atunci când conștientul se paralizează cu desăvârșire, deoarece a fost folosit prea mult. The brain is in working order. Creierul este într-o stare de funcționare. But not hands, feet, nothing. One becomes like a reptile. Dar membrele nu mai funcționează. Devin ca un fel de very common now in America. reptilă. And you have to carry the patient like a fish. Și trebuie să transporti pacientul ca pe un pește, pe umăr. But he speaks all right, his brain is all right. Dar el vorbește corect, creierul funcționează bine. Otherwise, he cannot do any action of walking or. Nu poate lucra, nu poate umbla. Now, when this heat goes towards the left side of the abdomen, căldura se îndreaptă spre partea stângă a abdomenului. It creates another problem because of the pancreas. It gives you diabetes. Atacă pancreasul și creează diabet. Only people who sit on chairs and are futuristic, who are planning, politicians, is that doctors also, they get diabetes. Cei care stau mult pe scaun, planifică mult, doctori, politicieni, capătă diabet. For example, in India we have farmers who earn their living and then sleep nicely. They are not worried about anything. De exemplu, în India avem țărani care își câștigă pâinea lor și nu își fac niciun fel de probleme și sunt foarte sănătoși. They are not money oriented, they are not thinking of future, they don't insure anything. Nu se asigură, nu sunt obsedați de bani. And they drink in their tea at least 4 full spoons of sugar. Și își pun în ceai cel puțin 4 lingurițe de zahăr. But they don't get diabetes. Și nu fac niciodată diabet. Niciodată. We have never heard of any case of these farmers getting diabetes. Nu s-a auzit niciodată despre țărani în India care să aibă diabet. Then also, because of too much attention for thinking, no energy is supplied to spleen. Apoi, deoarece prea multă energie se cheltuiește pe gândire, splina este atacată și viciată. Spleen is like for our rhythm, it's a speedometer. It's for our rhythm. Splina este ca un vitezometru al nostru. So these days the modern life is so chaotic. Iar viața modernă e atât de haotică. Early in the morning, if you read the newspaper, you are really shocked. Dimineața de vreme, dacă citiți ziarele, sunteți cu adevărat șocați. Newspaper always describe horrible things. Ziarele descriu lucruri oribile, nimic altceva. Nothing to soothe you. Nimic ca să vă calmeze. So, you go into chaos. Deci intrați într-un haos. Then, as you know that spleen produces RBCs when there is emergency. Red blood corpuscles. Apoi știți că splina produce globule roșii. Da. When it is in emergency. Atunci când există o stare de urgență. For example, if you are eating your food and just to start running, you get pain in the spleen. De exemplu, dacă mâncați, when if you are eating your food, after food you just run out, then your spleen starts filling. Deci dacă mâncați și după aceea imediat o luați la goană, splina începe să se accelereze, să se agite. So in the morning people don't take their even breakfast, just rush somehow or other because they sleep very late. Pentru că deci dimineața oamenii pleacă la lucru fără să mănânce micul dejun, s-au culcat târziu și pleacă în grabă. And then they get into the car. Se intră în mașină. In America, I'm told that they even brush their teeth in the car. Și mi se spune că în America chiar se spală pe dinți în mașină.
They have no rhythm of life. Nu au niciun fel de ritm al vieții. Then they see the traffic jam and they're very upset. Intră într-un trafic nebunesc și se necăjesc pe And in their office now the boss is boiling at them. Iar la birou șeful strigă la ei. With all this speedometer doesn't understand, it becomes crazy. Iar în această situație, acest biet vitezometru înnebunește și el. Of course, the other side, how the cancer is caused, I have not told you, but suddenly the movement goes to the left. Pe de altă parte, e vorba de modul în care se produce cancerul. E vorba de o deplasare spre partea stângă, în situații de șoc sau ceva de genul acesta. And you develop a very serious disease called blood cancer. Atunci apare cancerul sângelui. With Sahaja Yoga we have cured many people of blood cancer. Cu Sahaja Yoga am vindecat foarte mulți pacienți de cancer al sângelui. Then it goes to the kidneys and kidneys also coagulate with the heat and you stop urinating. De asemenea, boala se poate duce și la rinichi și atunci se întrerupe procesul de urinare. Then you are put on the dialysis where you just become bankrupt. Și atunci pacientul devine dependent de dializă și se ruinează de-a dreptul. Și în ultima instanță, pacientul moare. There's no way of saving such people. Nu există o modalitate de a salva asemenea pacienți. But with Sahaja Yoga you can. Dar cu Sahaja Yoga se poate. There was a doctor who was expert, but he had lots of machines of dialysis. Era un doctor care era expert în asemenea aparate de dializă. And he got kidney problem. Și el de asemenea a căpătat probleme cu rinichii. So he came to me, I said, you can be cured, but on one promise that you will not put people on dialysis anymore. A venit la mine și eu i-am spus, am să te vindec, dar cu condiția să nu mai faci dializă oamenilor. Because you must admit dialysis cannot cure. Pentru că dializa, după cum și tu trebuie să admiți, nu poate vindeca. He promised. He got cured. El mi-a promis. Still using his machines. El mi-a promis acest lucru, l-am vindecat, dar încă folosește acest procedeu. He told me he's paid so much money that he has to make money somehow now. Și mi-a spus că trebuie să facă rost de bani într-un fel. He's so much money oriented, you know. E foarte orientat spre bani. So lastly, the worst is that lower part of your intestines, also intestines suffer a lot because you get constipation. But the worst type of constipation you can get, piles you can get. Pe de altă parte apare boala de constipație a intestinelor, care nu poate fi ajutată cu niciun fel de medicamente. In Switzerland, I was surprised that in the bread they put something we call as the cotton seed. În Elveția am văzut că ei pun în pâine semințe de bumbac. Seed of the cotton. And actually we give this in India only to buffaloes. Iar noi în India, noi dăm asta numai la bivoli. I was shocked why are they using such a hard thing because they said we suffer from constipation. Eu am fost șocată că ei folosesc asemenea lucruri, dar mi-au spus că o fac contra constipației. I don't know, they may start eating grass after that. Probabil că într-o zi o să înceapă să pască iarbă. So this is the situation with one center. Asta este situația doar cu un singur centru, And so many diseases are caused. care poate cauza atât de multe boli. So if you can cure one of your centers, you can cure all these diseases. Dacă puteți trata un singur centru, puteți trata toate aceste boli. Of course, about cancer, also I would like to tell you in short. Despre cancer, de asemenea, am să vă spun câteva lucruri pe scurt. As this left and right side Există partea stângă și dreaptă, meet and form a center. care se întâlnesc la mijloc și formează un canal. Now, if you are very futuristic, you are using right side too much like this. Dacă sunteți inclinați spre planul de viitor, supra-solicitați partea dreaptă. And using the limited energy of your center too much. Și folosiți prea mult energia și așa limitată a canalului central. It could be anywhere. It could be in any center. Acest lucru se poate întâmpla în oricare din centre. So you go on using it too much, ultimately it happens that it's exhausted.
Deci această energie este epuizată. And sometimes with some shock or anything, it may just break. Și cu ocazia unui șoc sau ceva poate să se rupă. So there is no connection with the mains. Nu există nicio conectare la sursa de energie. As a result, malignancy is formed. Ca rezultat apare tumora malignă. The cells become on their own. There is no connection of control. Pentru că nu există un control realizat de This acel. happened in short. But cancer is curable through surgery. Însă Aja Yoga, însă cancerul este vindecabil. Psychologically also, many people have been cured. Chiar din punct de vedere psihic, multe boli au fost vindecate. That is the left side. Aici este vorba despre partea stângă. On the left side, we have our subconscious of today, subconscious of yesterday, subconscious of our all lives. Unde avem partea subconștientă a vieții de azi, de ieri și a tuturor vieților. And we have beyond that is collective subconscious. Iar dincolo de aceasta se află subconștientul colectiv. And this collective subconscious has everything that has been created. Acesta are imprimat în el tot ceea ce s-a creat de la început. So many things have died in the evolutionary process. Atâtea lucruri au dispărut în cursul procesului evolutiv. Have gone out of the process of evolution. Și au ieșit din procesul evoluției. Like there might be some plants Cum ar fi niște plante, which we call as bacteria bacterii and all these viruses also the sau same. viruși. So once they enter into your conscious mind Odată or ce conscious intră, side, you get affected. odată ce intră în planul conștient, devii afectat de ele. So for cancer, doctors call it a protein 53, protein, they have given names like that. Deci există pentru cancer această proteină 53. So with Sahaja Yoga, your attention is pulled out from the În left side, Sahaja Yoga, atenția este trasă din partea stângă brought it to the center. și adusă pe centru. As a result of that, you become alright. Ca rezultat te vindeci. Also, the highest type of left side affectation is lunacy. De asemenea, un alt mod de afectare a acestui centru e reprezentat de nebunie, Also can be cured. care de asemenea poate fi vindecată. In this short lecture, I cannot give you the list of all the diseases that are curable. Nu vă pot da, din păcate, acum lista tuturor bolilor care pot fi vindecate și care sunt considerate incurabile. But if you have the knowledge of medical science, it's much easier. Dar dacă aveți cunoștințe medicale, e mult mai ușor. But the best part of it, that when you become the spirit, when you become one with the divine power, then on your fingertips you can feel the centers. Dar atunci când devii spiritul și una cu conștiința cosmică universală, atunci simți totul în vârfurile degetelor. There are 5, 6 and 7 for the emotional side, and again 5 and 6 and 7 for your right side, meaning for your physical and your, not mental but brain activity. Există deci 6 plus 1, 7 centre pe partea stângă pentru partea emoțiilor și același număr pe partea dreaptă, în mâna dreaptă, pentru partea fizică și mentală. Also the stress and strain we have from these modern times, even ecological problems, you become quite immune. De asemenea, devenim imuni și la problemele de stres și la problemele ecologice pe care le avem în vremurile moderne. That's another subject where you become just thoughtlessly aware. Aici este un alt domeniu în care devenim conștienți, dar fără gânduri. The thoughts rise and fall, another thought rises and falls. Un gând se ridică, dispare, un altul se ridică și dispare. And it comes from either from the future or the past. Acesta poate veni fie din viitor, fie din trecut. But when the Kundalini rises, then she elongates these thoughts. Dar atunci când Kundalini se ridică, ea distanțează aceste gânduri. And you stay in the present. Și tu stai în prezent. You are thoughtless but fully aware. Ești lipsit de gânduri, dar complet conștient. And then all the inspirations come. Și vin toate inspirațiile, toate ideile de inspirație. The greatest thing is that the database of the genes are corrected with this.
Cel mai minunat lucru este că chiar problema genelor poate fi corectată cu aceasta. We have known many people who were called as very bad people, evil people, are completely changed. Deci am cunoscut foarte mulți oameni despre care se zicea că sunt răi și care s-au schimbat complet. All your habits which are destructive just drop. Toate obiceiurile considerate destructive dispar, sunt abandonate. Because you become the spirit. Pentru că deveniți spiritul. Actually you are not this body, this mind. De fapt nu sunteți nici acest corp, nici acest mental. You are not these emotions, your intelligence. Nici aceste emoții, nici inteligența. Your ego or your conditioning. Nici ego-ul și nici condiționarea. You are the pure spirit. Voi sunteți spiritul pur. When you become that, in that light, când deveniți spiritul, atunci în lumina you lui achieve tremendous powers. Dobândiți puteri extraordinare. Like many people want to give up alcohol, drugs they can't, but overnight they will blow. Există foarte mulți oameni care depindeau de droguri, dar peste noapte le-au abandonat. It's like this, supposing there is a snake in my hand and there's darkness and I'm very adamant. Este chiar și cum în întuneric, There's darkness. E întuneric. And I'm very adamant and there's a snake in my hand. Și am un șarpe în mână. And if you tell me there's a snake, I'll say no, it's a rope. Și tu îmi spui, ai un șarpe în mână și eu spun, nu, e o sfoară. Because I'm obstinate. Pentru că sunt încăpățânat. But if there is little light, I'll definitely throw it up. Dar dacă se face puțină lumină, desigur că am să-l arunc. In the same way, all habits which you cannot fight, just run away. În același mod, obiceiurile cu care noi nu puteam lupta, pur și simplu dispar. Everything sounds so fantastic at this way. Trebuie să spun că totul pare teribil de fantastic. Well, you are fantastic. Dar și dumneavoastră sunteți fantastici. Like in our country, in a remote village, if you take the television and say this box can show you so many things, they won't believe. Este chiar și cum am duce un televizor într-un sat îndepărtat din India și le-am spune, uite, cu cutia asta puteți vedea lucruri. Ei n-ar crede. They will say, it is just a box. Ei ar spune, e doar o cutie. We also think we are just boxes. We have no identity. Iar noi, la fel, credem că suntem simple cutii, nu avem o identitate. But when you put the television to the mains, then you see how fantastic it is. Dar atunci când pui televizorul în priză, vezi cât de fantastic este acest lucru. In the same way we are. În același fel suntem și noi. We are built in that way. Suntem construiți în acest fel. But when we don't take to this natural breakthrough of the evolution, last breakthrough of the evolution, if you don't take it. Deci este vorba de ultimul stadiu al evoluției. Dacă nu-l parcurgem, also there is ecological problem inside. Atunci apar probleme ecologice în interior. Yeah, because I've seen people with cancer, when they suffer and they take to Sahaja Yoga, the whole room gets heated up without a heater. So much heat. Oameni bolnavi de cancer. Deci am văzut oameni bolnavi de cancer care au Yeah, so much heat. I mean, even if they are sick, supposing you are feeling any pain here, Yes. and if it's Sahaja Yoga, you touch it, it's very hot. Da, deci bolnavii de cancer au în ei foarte multă căldură. Atunci când se îmbolnăvește un loc, el devine foarte cald. So this is the cool breeze that flows. Cool breeze. Dar aceasta despre care vă vorbesc eu este briza Has a răguroasă, cooling effect. care are un efect răcoritor. Also in the Western science, there's nothing for cooling. Iar în vest nu există nimic pentru a răcori. Știința vestică occidentală nu cunoaște nimic pentru a In răcori. Ayurveda they have. Știința ayurvedică însă Not many, but we have. cunoaște asemenea procedee. So they go on heating up and heated up and heated up. Even the brain gets heated up. Everybody gets heated up. Deci fiecare se încălzește, căldura ajunge la creier. Even the nerves get heated up. Nervii se încălzesc. And you have no strength left to fight enemies.
Și nu ai puterea de a lupta contra bolilor. But this is your own power. Dar asta este puterea care rezidă în voi. There is no obligation at all. Nu sunteți obligați deloc să o folosiți. You feel much younger, very energetic. Vă veți simți mai tineri, mai plini de energie. Now I am 73 years of age and I travel every third day. Eu am 73 de ani și la fiecare 3 zile fac o călătorie. And I enjoy it. Și îmi place foarte mult. So it's very easy because it's your own. Acest lucru e foarte simplu pentru că vă aparține. But medical studies helps you a lot to understand the physical health of surgery. Și veți înțelege efectul benefic asupra părții fizice exercitat de Sahaja Yoga. You don't have to go for diagnosis when the patient dies halfway when he is diagnosed by the time. Nu trebuie să mai alergați după diagnostice, pentru că un pacient este pe jumătate mort atunci când și-a obținut diagnosticul. So it's best is to diagnose a person on your finger, which is an absolute knowledge, absolute. Cel mai bine să puneți acest diagnostic cu ajutorul degetelor dumneavoastră, ceea ce reprezintă un diagnostic. Have 10 children and tie up their eyes and ask them what is this gentleman suffering from, they will all say the same thing. Chiar copiii mici, dacă îi legați la ochi și îi întrebați despre ce suferă acest domn, ei vor spune cu precizie, luându-se după senzațiile din vârfurile degetelor. Now supposing they show you this finger. Să presupunem că vă arată acest deget mic de la mânătură. You ask the person, do you suffer from heart? Deci îl întreb pe pacient, suferiți de inimă? So if they say yes, very much, how do you know? El va spune, da, dar de unde știți? Now, if you know how to cure yourself, Dacă you can știți cure others also. cum să vă vindecați pe voi, veți ști să-i vindecați și pe ceilalți. You can feel the centers of others on your fingertips. Puteți simți centrele celorlalți în vârfurile degetelor dumneavoastră. They may be anywhere, might be dead even, you can feel. Persoana poate fi chiar decedată, puteți totuși simți acest lucru. It's a very subtle subject and also very easy. Acesta este un subiect extrem de subtil și în același timp foarte ușor. The knowledge is all within yourself. Cunoașterea este în voi înșivă. But after medical studies, it relates to science. Și are legătură cu știința medicală, în mod foarte clar. So it's very useful for doctors. Deci este foarte utilă pentru medici. And in a country where we are not so rich like Americans are, Și într-o țară unde oamenii nu sunt așa bogați cum sunt americanii, we need not waste too much money. nu putem să risipim prea mulți bani. It's a very large subject, and I was telling your authorities that I'll send a doctor who was the head of the physiology, dean of the physiology from Delhi University, was written a book on surgery. Cum am spus mai devreme, într-o convorbire care am avut-o cu domnul rector, am să vă trimit din India un doctor care conduce facultatea de fiziologie. His granddaughter was dying of kidney infection. Of kidney infection. Ca să vorbească despre infecțiile renale. And she got cured with Sahaja Yoga. Asemenea boli au fost vindecate prin Sahaja Yoga. And his wife had migraine, also she got cured. Și she got cured. Migraine. De asemenea s-a vindecat și migrena. So then he started researching surgery. În felul acesta, acest doctor a început să cerceteze de aproape Sahaja Yoga. He's written a very good book and was inaugurated by our president. Și el a scris chiar o carte care a fost lansată de președintele țării noastre. Of course, I would like you to ask me some questions if you have. Dacă doriți, puteți să puneți întrebări. Aș dori să știu misiunea dumneavoastră, I'd like to know care este misiunea spirituală a poporului român. what is, in your opinion, the spiritual mission of the Romanian people? Oh, they are wonderful. Este minunată. Oh, they are very sensitive. Ei sunt foarte sensibili. I must say they are the best Ei sunt cei mai buni in the Eastern Bloc. în ceea ce privește în blocul de răsărit.
They're very spiritual. Sunt foarte spiritualizați. I just don't know. Nu știu. We have now, I think, 5,000 surgeons. Cred că avem deja 5.000 de Sahaja Yogi. I have no words to, really I can't praise them enough. Nici n-am cuvinte ca să îi laud. It's true. And they have grown too. Și au crescut și au evoluat atât de mult. You said that lunacy can be cured. Lunacy can be cured through Sahaja Yoga, as you said. Cured of. Deci, prin nebunie, ce să înțelegem? Schizofrenie, paranoia sau unele psihoze sau... What do you understand by lunacy? Paranoia, schizofrenia, toate. All kinds. But not always. You see, Nu întotdeauna. schizophrenia we have has been cured. A vindecat schizofrenie. Lunatic personality has been cured. Uh, Lunatic person. O persoană from the dementă a fost din ospiciu, a fost vindecată. We have got 3-4 people from lunatic asylum in India who were. Și am vindecat vreo 3-4 pacienți de boli mentale din India. Yeah. It's possible. Even AIDS. Și chiar SIDA. Am But vindecat. these AIDS people are extremely aggressive. Dar acești bolnavi de SIDA sunt foarte agresivi They think they are martyrs. și că se consideră martiri. So with this martyrdom, they think no end of themselves. Deci, They think no end of themselves. They are very proud that ei sunt foarte mândri că au contractat această maladie. they think they are fighting a big cause. Și ei cred că luptă pentru o cauză nobilă. So we cured about 6 people in Australia. 6 am vindecat în Australia. One was TM fellow, TM, Transcendental Meditation. Two of them, Transcendental. TM. Erau 2 dintre ei făceau meditație transcendentală. And they told me that in the beginning, in the TM, you are not even supposed to talk to your wife. Și mi-au spus că la început, cu meditația transcendentală, nu trebuie să vorbești cu nimeni, nici măcar cu soția. So they became homosexual. Și au devenit astfel homosexuali. For years, Timp de ani de both zile, of them. amândoi. Then they got cured, Apoi au fost vindecați. but they fell back on the same Dar habit. s-au apucat de aceleași obiceiuri. And after 5 years they Și died. după 5 ani au murit. And there was one who got cured, is 9 years now, he's still there. Unul a fost vindecat, de 9 ani este bine vindecat, sănătos. And 2 were married couple Iar 2, un cuplu, s-au căsătorit, who were Catholics, I think. catolici, cred, So they got a fright. They got a fright. s-au speriat. I think the priest must have told them to be frightened. Probabil că preoții i-au speriat și le-au spus să se teamă. So they also ran away. Deci au fugit, au I don't părăsit. know how they are. Și nu știu ce mai fac. It's very difficult people. Oameni foarte dificili. It's a world movement. You see, they think they're very great soldiers marching towards Este them. o mișcare foarte măreață. Ei se cred martiri într-o mișcare foarte glorioasă. It's a psychological problem. Este o problemă psihologică. Very egoistical, Foarte egoiști. and they are not afraid of death, they say. Și nu le teamă de moarte, așa cum spun. Their immune system is in trouble. Immune system. Iar sistemul lor imunitar este atacat. Which is curable through surgery. Aceasta se poate vindeca prin Sahaja Yoga. Is in the here sternum bone. Este vorba de stern. In the age of 12 years, we develop antibodies here, Până la vârsta de 12 ani aici se creează anticorpi, and then the whole they are distributed all over the care body. sunt distribuiți în corp. So whenever we are frightened, the sternum bone gives like a remote control gives. Când ne teamă, acest loc transmite semnale. So behind the sternum bone, at right should be called at the center. Iar spațiul din spatele acestui os se numește inimă centru. If you can cure this center heart, Dacă puteți vindeca acest centru de inimă centrală, așa cum then am we zis, can cure so many diseases, say like breast cancer, puteți vindeca cancerul de sân,
and many others. Și multe alte boli. Ce părere ar avea Srimataji despre un studiu științific făcut pe cazuri de oameni bolnavi de SIDA, care, după părerea mea, în cazul vindecării sau ameliorării în Sahaja Yoga, ar aduce o lovitură de îndrăzneț, aș spune, în lumea medicală. What do you think about a research study performed here in Bucharest on AIDS patients to prove that Sahaja Yoga can cure it and so to blast the medical world everywhere? Ideal it is, if you start. We already have a center of research in India in a place called Vashi, close to Vashi. Lângă Vashi există un centru de cercetări care studiază deja asemenea probleme. Este o idee excelentă dacă puteți cerceta acest lucru cu acordul. Nu este periculos a lucra asupra copiilor bolnavi de SIDA. Există mulți copii bolnavi de SIDA în România, eventual cu ajutorul pozei. Srimataji, nu direct. Isn't it dangerous to work on children? For instance, there are many children sick of AIDS in Romania. Children, it's harmless, absolutely harmless. Copiii sunt nevinovați și se pot... Best for children. E cel mai bine pentru copii. Because they're so innocent. Pentru că sunt foarte inocenți. I am Dr. Damien from Brăila. Sahaja Yoga practicată fără discernământ poate duce la sectanți și fanatism. Poporul român are rezerve tocmai din punctul acesta de vedere. He is a bit skeptical and he says that can't Sahaja Yoga degenerate into a sect and fanaticism? You see, it depends on some people who become fanatic, I agree. But they are corrected because they lose all vibrations. Dânsa este de acord, se poate întâmpla acest lucru cu unii oameni, însă urgent ei își vor pierde vibrațiile. Foarte puțini pot deveni fanatici, dar își pierd vibrațiile și sunt eliminați automat din Sahaja Yoga. Okay, all right, sir. If you agree, finish. If you agree, there are no more questions. Putem încheia acum și să mulțumim. We can come to an end with our conference and thank Mrs. Srimataji who presented us in very short form a new medical theory. I have to acknowledge that for me it is a bit shocking because it does not come in any way close to my paradigms. But this does not mean anything. We are open to everything. What I admire in her is her optimism. Nothing is worse for a doctor than pessimism. And to give up in front of illness. So that I congratulate her especially because she introduced this high note of optimism even for diseases that we consider nowadays incurable. Thank you very much. Please allow me, on behalf of the Senate of our university, to give the diploma of Doctor in Cognitive Sciences to Mrs. Nirmala Srivastava
care ne-a făcut o mare plăcere să fie Made us a astăzi great în honor to be here today among us. Vă mulțumim mult de tot și dumneavoastră pentru că ați onorat cu participarea. It was very short, but very, very intense. No, I think this is a good idea to start with research. Okay. Eu vă mulțumesc pentru la încontrare. Mulțumesc.